Cred că fiecare om are o menire în viață, care depinde de ce știe, ce îi place și ce e dispus să facă. Eu știu să comunic bine. Îmi place la nebunie să-i ajut pe alții să-și dezvolte abilitățile argumentative și știu cât de teribil de frustrant poate să fie să vrei să faci pași împreună cu societatea către un viitor mai bun, dar să nu poți să-i faci decât singur, fiindcă vocea ta nu e destul de puternică, nu e destul de clară, nu e destul de persuasivă. Știu ce înseamnă să simți că ai adevărul, dar să nu poți să-l dai mai departe. De asta vreau să ofer 3 abonamente Argument-Antrenament, gândite să te ajute să comunici mai eficient și să navighezi conversațiile dificile cu miză mare, nu doar pentru tine, pentru societate. Ca România să facă un pas înainte și nu 2 înapoi. Dacă ai nevoie de ajutor să deschizi mințile oamenilor, dar nu ai resursele necesare să investești în tine încă, dă-mi un mail și pășim împreună spre o lume mai bună. Una în care sunt respectate drepturile tuturor. Una în care să nu-ți fie frică să ieși afară. Una în care să fii liber să te exprimi oricât de deschis, creativ și autentic vrei.